Mitică, bă, și-ți place ție cel mai multe? Ce întrebare asta e, Cornel? Normal că îmi place, Susțineți Iarăși mic dejun. Hei, cu Alpro micul dejun e acum wow! Băi, tu mă auzi? Da. Băi, Mitică. Băi, tu mă auzi? Da. Băi, Mitică, au trecut 2 săptămâni, ei? Și în timpul ăsta eu nu te-am văzut pe tine, ei? Să duci odată o sticlă de vin la gură. Odată n-ai țăpat la mine. Odată nu m-ai trimis să-ți fac de mâncare. Băi, nu știu, e ceva suspect la tine, ei? M-ai pus așa pe gânduri. Nu mai ai chef de băutură, nu știu. Hai că am niște treabă. Unde pleci, Mitică? Mitică, unde pleci? Mitică, bă, și-ți place ție cel mai multe? Ce întrebare asta e, Cornel? Normal că îmi place Facebook. Aude, încerc să-l înțeleg și eu mai bine, mă. Bă, Mitică, bă, tu știi ce cred eu, bă? Că tu nu ești Mitică. Ești clona. Mitică nu-i Mitică ăla adevărat. Bă, Leu, și mă legat. Ia lasă că... Maurică! Maurică! Unde-i Mitică? Unde-i Mitică? Nu știu unde e, o plecat, dar nu mi-a zis unde. Să-ți vii și-am pățit, fă. Mă lega, Mitică! Ce-au făcut ei? Mă legat! Dar mi-am dat seama ce s-a întâmplat. Și? Mitică nu-i Mitică. Dar și mie. E la fake. Păi, Cornel, și ce de făcut, ei? Ce de făcut? Fă, am făcut eu o anchetă, m-am documentat și am ajuns la concluzie, am văzut eu niște răspunsuri acolo, că trebuie buletinul Mitică să face sesizare la Facebook, să deschidă la real. Ei, lasă că văd eu, mă mai documentez eu. Bine, Fac eu o anchetă. tu știi. Fac eu o anchetă, fă, Aurică, să vezi. Dar mă anunț și pe mine, eu. Da, fă, da. Bine. Sună bună, domn primar. Zi, ce s-a întâmplat? Mitică nu-i Mitică. Dar cine? E la fake, domn primar. Stai să-ți explic. Cum adică e? Îți explic acum, domn primar. A apărut un profil fake în viața reală. Erau 2 de Mitică. Dar, domn primar, noi ne-am dat seama că sunt 2 de Mitică, i-am văzut pe amândoi ce-i drept și ne-am gândit să-i dăm report la fake. Și ne-am strâns, i-am dat report la fake, că a apărut profil fake în viața reală. Ai înțeles? Și i-am dat report și în loc să-i dăm la fake, i-am dat la real. Și o dispărut Mitică la nostru. Și a rămas ăstea fake acum. Și umblă prin sat din nebun. Ai înțeles? Nu, da, știu ce avem de făcut. Am văzut eu într-un serial. Oamenii negru, Cornel. Haide, ce te-ai oprit aici? Ce ai? Hai, te-ai băgat în căcată, Cornel. Nu, domn primar. Ăsta e primul indiciu. Și indiciu e că l-ai căcat, ești nebun la cap? Hai odată. Ia zi, părinte, ce s-a întâmplat? E mare necaz, domn primar. Da, nici nu știu cum să vă spun, cum să vă explic. Să iei așa cuvintele tale.
duminică, după slujbă, Da, eram cu dascălul. așa. Număram banii. Eu cum eram atent la număra banii, deodată dascălul a dispărut de lângă mine. Și-a avut treabă, părinte, s-a dus undeva. Nu, cred că l-a furat cineva. Nu cumva tu l-ai făcut pe dascăl să dispară ca să ai tu mai mulți bani? Să mor eu? Doamne, apără și păzește-mă, Doamne, ferește, Doamne, Doamne. Cum să-l fur eu? Dacă a dispărut de lângă mine? Da. Spune adevărul. Domn primar, Da, mai este o problemă. ce e problema? Un amănunt. Așa, În momentul când a dispărut dascălul, așa. am observat că a trecut mitică pe aici. Când l-ai văzut ultima oară pe mitică? Cum când? Păi nu v-am spus? Când a dispărut dascălul de lângă mine, atunci a apărut mitică. Și cred că era ăla fake. Ioane, când ai fost ultima dată cu Marian Șură? Da, frate, eu vin aici. Nu știu, adică am fost, nu știu. Domn primar, mă vezi? Și ce nu-l întrebăm de mitică și tot atâta întrebi măririi. Să ce Cornel, că luăm prin învăluire, ce dracu. Cheamă pe Maria Ioane. Când ai fost, Mărie, ultima dată cu Ioana Șură? Eu mai știu? Nu știu. Primar, nu mai hai să o întrebăm de mitică, tot o întrebi de șură. Bine, hai că o întreb de mitică. Zi de mitică, Aurica. Ăsta, Andreea, Aida, Maria. Da, ce să zic eu de mitică? Ce l-a întrebat pe Aurica? Bine, am fi întrebat-o, dar nu a putut să vină azi la filmare, așa că te întrebam pe tine, zi de mitică. Păi ce să zic, eu am fost până la Grigore la fântână să iau niște apă, dar el nu mă lasă să iau apă din fântâna lui, dar eu tot am luat. Multă lumina pe noi, Cornel. Asta-i, domn primar, asta-i. Mulțumim, Marie. Acum mută pe ea ca să iei reacția. Gata, e bun. Acum mută pe noi, plecăm. Hai! Am ajuns să iei, Cornel. Asta e. De unde știi, domn primar? Că n-ai auzit aici ce a zis Maria? Asta e. Scoate pistolul. Ce face? Se pregătim să trag. Ce să trage? O beșână, domn primar, o beșână. Hai de capul meu, rămâi aici, că eu intru primul. Spăză spate, Dumnezeu. Păi, Cornel, bă, dar eu am crezut că ești prost, ei. Dar ești deștept. Cornel, știi ce se întâmplă cu băieții deștepți? Nu. Și Dispar. nu. Așa cum a dispărut mitică de azi da report, așa o să dispar tu, ei. Nu, mitică, nu. Te rog eu, nu. Hai, Cornel, și karate am tras. Mitică, tu ești? Da, uite, da. Ui, zi-mi un singur lucru, Cornel. O băut ăsta din vinul meu? Nu umblată nicăieri. E bună.
Ei bine, dragi prieteni, cam atât a fost. De data asta e și mai interesant. Aurica are clona Aurica. Ei bine, profil fake, partea a treia s-a terminat și de ce nu să facem partea a patra? Așa că, dragi prieteni, hai să strângem împreună 40.000 de like-uri! Și aia e mitică de ești așa supărată, ei. Băi, Cornel, lasă-mă, chiar m-am certat cu Aurica asta mea. E, lasă, că măcar la tine mi-e bine, ei. E mai bine pe dracu. Cum să fii la mine mai bine? Uite, eu sunt la doua căsnicie cu fata asta și nu mai suport, ei. Nu mai suport. Deși? Cum mă, deși e? Lasă-mă în pace, că nu zic, ei. Mi-e rușine și nu zic la nimeni, ei. Băi, Cornel, zi mie că nu zic la nimeni. Bă, nu. Ui, zi mie că eu sunt cel mai bun Zic prieten al că tău, nu, ei. nu. Ui, dar zi mie. Nu zic că m-a bătut. Viorica, ai? Da, Viorica. Cu fața aia gingașă, ei, te-o bătut pe tine. Da, bă, da. Dar când te-o bătut, că ei plecat în străinătate? Cum mă, când, e? Că n-am plecat în străinătate, atunci m-a bătut. Ui, Cornel, dar cu amanta? Că mă înțeleg de minuni, ei, mitică, de minuni, ei. Sunt în cadrul serial, ei. Tematica e dragostea, rolul principal eu îl joc și titlul serialului Întărirea bastonului. Da, lasă asta e. Tu nu ai cel mai tare telefon din sacul 24 de megapixeli? 24 de megapixeli. Da, bă, da. Știi și vreau eu la tine, mitică? Ia zi. Vreau să faci un album, mă, cu fata asta, cu amanta mea, ei. Să am eu un album secret, ei. Tu te Nu faci? uite, eu îmi consum bateria la telefon pe albumul tău secrete cu amanta. Uite, că-ți dau niște bani, ei. Și o sticlă de gin. Bine, și o sticlă de gin. Hai că mă duc să duc fata. Hai. Alții vor albumii, eu mă șer cu Aurica. Bă, mitică, trimite pozele alea pe WhatsApp să nu-și pierd din calitate. Imediat, Cornel, acum îți trimit. Bă, mitică, bă, uitați să zic că telefonul meu e la dat lui Viorica, oi, la ea. Oi, Cornel, e prea târziu, oi. Valeu! Pleacă, fugi! Fugi! Salvează-te! Bă, mitică, până aici mi-a fost, gata. Lasă-i, Cornel, că nu numai tu ți-o iei. Și eu, că sunt mână-mână cu tine, eu i-am trimis pozele. Lasă, măcar 20 de oameni înseamnă mormântarea mea, ei. Acolo o lumânare, o cinzeacă. La mormântarea mea nici 15 nu o să vină, oi, Cornel, la cât de zgârșit am fost eu. Păcat că suntem tineri. Da. O să vină aia, o să ne bată de... Ai. Oi, Cornel, mi-a venit o idee. Pozele le am în telefon, ai, vin încoace. Ai. Oi, Cornel, uite și idei mi-a venit. Păi ești deșteaptă.
tati. N-a știu că vrei să-mi faci așa o surpriză. Dacă știam, am mai bătut și degeaba. Fă, femeie, fă. Eu m-am gândit să fac un album, să avem albumul nostru, fă. Și tot erai plecat în străinătate. Trebuia să pun moaca ta în gaș aici. Oh, ce frumos! Corneluș, știi ceva? Pentru asta n-am să mai plec în străinătate. Că ești supărat, e? Bă, Cornel, de ce mă întreb dacă sunt supărat? Când mă vezi că sunt supărat, da, sunt supărat. Uite, nu mai ai jine. Cornel, bate pistigura acum ai. Doamne ferește, am jin. Băi, Cornel, mi-am făcut cont de YouTube. Și el, m-am interesat eu pe internet, ei. Și m-am făcut vlogger, ei. Am luat camera și m-am filmat prin sat. Camera de la telefon. Problema e alta, ei. Care? Unii videos din sat mi-au dat report pe clip. Cum ai? Da, ei. Știi ce am aflat? Am aflat, ei, Cornel, că faci bani din treaba asta. Bani? Da, păi nu mai trebuie să mușești prin o gradă, nici prin sat, pe nicăieri, ei. Tu îți dai seama, bogățâi, te filmezi și faci bani, ei. Ia uzi. Dar nu mai zici la nimeni. Nu, dar fac și eu conte de asta. Bă, dar nu mai zici la nimeni, da? Nu, hai că mă duc, pa. Hai, fă că e gata. Gata? Hai. Ziua bună, sătenii mei! Bună ziua! Să știți că mi-am deschis și eu un cont de YouTube. Și eu. Așa, dați subscribe acolo la Aurica's Vlog și la Manta lui Cornel Vlogs. Noi am aflat de la... Bă, dai de gol! Am aflat de la Cornel, care i-a zis mitică și a zis să nu mai zici la nimeni. Așa că dați subscribe acolo la... E secretul nostru. La Manta lui Cornel Vlogs. Ei bine, o să începem smash or pes cu Cornel. Zi, fă, lui Cornel îi dai smash sau pes? Îi dau smash, fă, că mă smash-uiești. Ei, eu îi dau pes, că mie nu faci nimic. Următorul o să fie mitică. Lui ăsta îi dau smash, că n-am cum mi-au bătaie dacă îi dau pes. Eu îi dau pes, fă, că e bărbatul tău. Hai să vedem și despre Popa Vasile, ce îi dai smash sau pes? Uite, fare poza aici, poza asta de pe Tinder. Bă, leu, dar ce bine arată pe sub Catrința aceea lui de Pop. Smash, fă. Smash îi dau și eu, mas nu afli mitică. Uite, domnul primar. Fă, eu îi dau smash. Și eu da tot smash, fă, dar ce nu mi-o da primar. Hehehe. Atât a fost pentru azi. Ne revedem data viitoare și nu uitați să dați like, subscribe și share. Da și share, fă. Fă, taci. Pa! Iubiți credincioși, vreau să vă spun că mi-am deschis și eu un canal de YouTube în care o să aveți ocazia să vedeți slujbele de la biserică în direct, chiar, da? Și tot ceea ce se întâmplă în viața noastră de zi cu zi. Vreau să vă spun că la slujba de astăzi ați fost cam puțin la slujbă. Vă aștept să veniți mai mulți, chiar dacă se poate. Să nu veniți cu lumânări de acasă, că avem la biserică, da? Aveți grijă, da? Bun. Și un lucru important. Vreau să... De seară, la slujba de seară, o să... Deci la... Țineți cont, iubiți credincioși, să veniți la slujba de seară, să nu uitați să vă uitați pe live. Da? Deci, iubiți credincioși, nu uitați de seară să vă uitați pe YouTube la slujba
care va fi în direct de la biserică, da? Nu uitați de like. Bună ziua! Dragi săteni, iată-ne aici pentru a celebra practic o nouă realizare a satului nostru. După ce am scos satul din noroaie, da? Am mărit pensiile, am mărit salariile, am mărit alocațiile, am mărit ajutoarele sociale, am mărit CPM-ul, am mărit like-ul, am mărit share-ul, am mărit reach-ul. Iată, ăsta e partidul pe care Zuckerberg vrea să-l distrugă. De ce? Pentru că e ciudă. Pentru că e ciudă că voi aveți vloguri mai frumoase decât alea din America. Pentru că până și voi sunteți mai frumoși. Cornel, ești mai frumos decât PewDiePie. Aurica, ai un fund mult mai bombat decât Kylie Jenner. De asta Zuckerberg cu statul paralel vrea să distrugă YouTube-ul vostru. Și iată-ne, azi vin cu o nouă veste bună. După ce am terminat de asfaltat ulița, au venit banii de la YouTube. Aplauze! Mitică! Da, domn primar. Ia! 2 milioane! 2 milioane! 2 milioane! A, tu nu, că ai luat report, Mitică. Dar, domn primar,